În numele Tatălui, o antirugăciune. În genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui. Mă uit după tine, încerc să te dezgrop. Câtă plăcere ne permitem, o femeie întoarsă pe dos, autocanibalizare, în întuneric. Dar câtă lumină să-ți poți permite când lumina nu e a ta, e mereu altcuiva, se află mereu altundeva. Și stai, și stai, și rămâi pe întuneric. Și stai, și stai, și rămâi pe întuneric. Și rămâi pe întuneric. Mă uit după mine, încerc să mă dezgrop, sub unghii am cuțite, sub mine să ajung, să vin. O mână, degetele groase, nu sunt îndeajuns. Brațul lung nici atât, tot corpul chiar, îl scufund tot înapoi și nu va fi îndeajuns. Dorința e tot acolo. Întreaga lume rămâne să fie devorată, o dorință distructivă, canibalizarea. Facă-se voia ta, în genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui. O mână, degetele groase, nu sunt îndeajuns. Și cu cealaltă fac o cruce. E tot carne și ea. Ce dorește carne, ce nu e a mea. Și mâna care face crucea, e carne. Cruce scrijelită în, săpată în, carnea noastră, cea de toate zilele. Pentru a fi devorată, canibalistic, azi și mereu. Cu o foame care nu vine din stomac. În genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui. Condamnată să repet. Lacrimi, iar și iar, râuri de lacrimi curg dintre picioarele mele. Din ochii închiși și întorși pe dinăuntru, acolo unde zace ce ai lăsat, acolo unde nu ne vede nimeni, nici Dumnezeu, nici statul. Dar pentru asta nu doar ochii trebuie să închizi, trebuie să-ți închizi gura, vocea, pizda, să-ți oprești sângerarea. Aceasta e calea de a nu vedea. Am șters suprafața drumului cu pielea, zac la marginea drumului cu fața spartă și trunchiul frân. Cât de strâmbă să stau ca să mă poți vedea. În genunchi. În numele Tatălui, în numele statului, în numele imperiului, în numele capitalului, în numele vostru, stăpânilor, mă astup, mă reduc la tăcere, mă acopăr, mă orbesc, în numele vostru îmi întorc privirea în mine însămi, că doar unde altundeva. Cu asta lipsă, dar eu sunt lipsa însăși, așa că fie vă frică, se întorc resentimentarii cu scuipat printre dinți. Eva spunea că atunci când se va întoarce, va fi legiuni. Când va veni, a doua oară va fi tragedie. Când se va ridica, va fi pentru totdeauna. Când va privi, va fi răzbunare. Când va atinge, vom fi acasă. Și ai venit. Și ai venit și unde-mi sunt legiunile? Unde-mi e armata? Unde-mi sunt soldații? Ce e costumul ăsta ce nu-ți vine? Ce e pumnul ăsta ce nu cade? Tot număr, doar uniforme și bocanci și ale mele dezordine nerostite. În genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui, condamnată să repet, lacrimi iar și iar, râuri de lacrimi curg dintre picioarele mele. Am doar o față, o față spartă, o față ce nu vede. Nu era nevoie de bulanele poliției, de brațul în numele statului. Nu era nevoie să șterg strada cu pielea, să mă scurg din haine. Fața e deja spartă. Iată-mi eu. Ar putea fi oricui altcuiva. Nu suntem noi, doar niște femei? Doar niște femei, spune el. Hai, salivează-mă, fii-mi soldat, ține-mi spatele, menține celula. Câte orgasme ne putem permite? Câte trenuri să prindem și câte să pierdem? Mici morți. Unul, două, trei, patru. Mor de atâtea ori încât uit cine sunt. Uit fața și privirea. Facă-se voia ta.
Și ce e această durere decât rutina înceată dintre patru și câți pereți? E carne dorindă pentru carne ce nu e a mea, e a ta, carnea noastră cea de toate zilele. Vă dau vouă astăzi și mereu, carne pentru a fi dată, devorată, așezată în tun și trasă în depărtare, canibalistic, cu o foame cum nu s-a mai știut, o foame care nu vine din stomac. În genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui, condamnată să repet, lacrimi, iar și iar, râuri de lacrimi curg dintre picioarele mele. Din ochii închiși și întorși pe dinăuntru, acolo unde zace ce ai lăsat, acolo unde nu ne vede nimeni, nici Dumnezeu. Dar pentru asta nu doar ochii trebuie să închizi, trebuie să-ți închizi gura, vocea, pizda, să-ți oprești sângerarea. Aceasta e calea de a nu vedea. În genunchi. În numele Tatălui, în numele Tatălui, în numele Tatălui, condamnată să repet, lacrimi, iar și iar, râuri de lacrimi curg dintre picioarele mele. Am șters suprafața drumului cu pielea, zac la marginea drumului cu fața spartă și trunchiul frânt, cât de strâmbă să stau ca să mă poți vedea. Mă voi lua și mă voi întoarce pe dos, deschid larg gura și apuc această față, o întorc pe gât în jos și apoi tot capul cu păr și urechi, apoi umerii mi îndes pe gât, coastele, sânii și stomacul, îmi înghit trunchiul, picioarele și le scot afară. Pare că nasc. Ca o păpușă. Ce sunt? Ce ești? Spune el. În genunchi. În numele Tatălui, în numele statului, în numele imperiului, în numele capitalului, în numele vostru, stăpânilor, mă astup, mă reduc la tăcere, mă acopăr, mă orbesc, mă devorez și odată cu mine, pe tine.